Autostrada Sebeș-Turda, inaugurată cu fast chiar înainte de alegerile din 2020, se închide o lună de zile pentru reparații. Este vorba despre acel tronson din zona Alba Iulia Nord, pe sensul spre Turda, la kilometrul 16, acolo unde au fost semnalate fisuri în asfalt din cauza unor alunecări de teren. Care este mai exact situația, aflăm de la corespondentul Antena 3 CNN, Andrei Naiț. Bun găsit! Problemele au fost semnalate la kilometrul 16 Alba Iulia Nord, unde au apărut alunecări de teren în zona terasamentelor, dar și fisuri pe o bandă de urgență. Toate aceste deficiențe urmează să fie remediate pe banii constructorului, pentru că lucrarea este încă în garanție, anunță reprezentanții Companiei Naționale de Autostrăzi. Astfel s-au luat decizia că începând de astăzi, timp de 30 de zile, traficul să fie închis pe sensul de deplasare Sebeș-Turda pe o porțiune de aproximativ 1 km, urmând ca traficul să fie deviat pe o bretea autostrăzii A10, astfel încât șoferii să poată ocoli zona cu probleme. Așadar, nu este o veste tocmai bună pentru șoferi, pentru că cel mai probabil în acea zonă se vor crea și ambuteiaje. De aceea, șoferii sunt sfătuiți să circule cu prudență în zona cu restricții și să respecte indicatoarele rutiere.